Partidul Democrat din Moldova este deschis să primească suportul celor care înțeleg să-și unească forțele în alegerile de pe 30 noiembrie 2014. Apelul a fost lansat de președintele democraților Marian Lupu. Rezultatul acestei campanii electorale contează foarte mult pentru țară, pentru ziua de mâine a fiecărui om din Moldova. Vrem cu toții un viitor sigur, pașnic și mai prosper. Iată de ce trebuie să adunăm la un loc voturile care susțin dezvoltarea țării, să nu le pierdem, să nu le risipim. În caz contrar, este un foarte mare risc să câștige extremiștii de toate felurile. Apelul liderului PD, Marian Lupu, se adresează în special partidelor mai mici și are drept scop consolidarea clasei politice și scurtarea buletinului de vot, simplificarea alegerii pentru cetățeni în scrutinul parlamentar de pe 30 noiembrie 2014. Deocamdată nicio forță politică nu a reacționat la apelul lansat de PD.